Suntem la... Stai așa să stau mai bine. Suntem la unul dintre cele mai mari magazine Humana din țară. Este magazinul Humana Second Hand de la Bucurobor. Și am un moment când vine să plec cu jumătate de magazin acasă. Practic, astăzi avem o lecție de styling cu sustenabilitate la bord. Astăzi o să vă învăț ce anume să alegeți dintr-un second hand, în ce merită să investiți, ce merită să aduceți înapoi la voi în garderobă. Și pe lângă toate lucrurile astea, aș vrea să pot să educ din ce în ce mai mult publicul să investească în reuse, resale și așa mai departe. Nu e doar un trend, este, cum să vă zic, pe ideea practice what you preach, exercițiul ăsta de reuse și recycle, eu îl fac din 2009, deci cumva pe ideea practice what you preach funcționez foarte bine. Și am deja aici o selecție și de-abia aștept să vă arăt cum o să stilizez toate aceste produse și o să vă arăt ce comori puteți să găsiți aici. Unele sunt chiar cu etichetă, nici n-au fost vreodată purtate. Pur și simplu sunt din colecții anterioare. Doamne, ce aș putea să cos din materialul ăsta? E o idee foarte bună și să veniți să căutați draperii interesante pe care să le transformați în rochii. Uite-te, de exemplu, această dantelă. Tu știi ce rochie de mireasă faci din draperia asta? Uite și un kimono. Un kimono. Splendid, bun de dus la festival. Un furou foarte sexy pe care o să încerc să-l stilizez și să vă arăt cum ați putea să-l includeți într-o ținută. Am prea multe idei. Am prea mult material cu care să lucrez aici. Este 25 de lei. Este 25 de lei. O să fiu mireasa din Humana în seara asta. Superbă. Păturici. Uite câte păturici. Pled. Uite pled din ăla. Cu tigru. De vremea când eram mică îmi făceam... Îmi imaginam că sunt regină și am... Am o capă de rege. Stai, olea, că acum trebuie să fac curat. Anii 60, grafic, flori și cele care sunt iubite acum de tot mapamondul pentru că au imprimeurile astea vintage. Am reușit să găsesc un Calvin Klein. Trebuie să mai știți că cei de la Humana au o selecție exclusivă de piese care sunt de branduri diverse, mai scumpe sau pur și simplu sunt noi nouțe cu etichetă, cum este această cămașă, de exemplu, da? Am găsit din colecția Versace pentru H&M o pereche de colanți și o să încerc să creez o ținută mai glam. Acum o să ne jucăm de a... Stai puțin că am mai văzut ceva. Și acum sunt gata să ne jucăm, așa cum spun și jocurile Barbie, dress up. S-a lipit de mine. Nu era în program. Aș putea să plec cu toate acasă. Le-aș găsi la toate un rost. I'm becoming the best at it and mastering myself. Și avem aici o ținută de care sunt foarte mândră, pe care, cu siguranță, dacă ați vedea-o pe stradă, nu ați crede niciodată că aș fi luat-o de la un second hand, dar iată că se poate crea modă. Fashion. Extraordinară. Totul este despre styling și este despre atitudinea pe care o ai atunci când porți o haină. Și, desigur, pentru mine contează și starea pe care mi-o dă o anumită ținută. Avem o ținută foarte lejeră, casual, de zi cu zi. Îmi imaginez că m-aș duce așa, nu știu, la cursurile de pictură, apropo de faptul că avem aici niște tablouri. Vreau doar să vă spun că nu trebuie să vă fie frică să purtați două lucruri supradimensionate, drepte. Asta este o ținută care clar nu este pe mărimea mea și, în mod sigur, pantalonii ăștia sunt foarte mari. Totuși, eu nu aș ezita să cumpăr piese care sunt mai mari decât ar trebui într-un second, pentru că după cu mici ajustări poți să le faci să fie pe mărimea ta.
Oricum, acest pullover, nici nu știu cum să-i zic, pullover, capă, parca, este all inclusive, poate fi purtat și cu curele, în fel și chip. Este efectiv, este genul de piesă extrem de versatilă pe care puteți să o purtați cu accesorii foarte mari, îmi imaginez niște mărgele mari, aș fi completat cu niște brățări imense aici. Și partea de turban pur și simplu este o notă a personalității mele pe care o adaug în general ținutelor. Și este o eșarfă, de fapt. E, și uite o ținută de mers la birou. Să nu spuneți că nu vă permiteți eleganță și o ținută business cu care ai putea să semnezi contracte de milioane pentru că nu ai bani de costum sau ceva de genul ăsta. Eu mi-am găsit un costum care, în mod surprinzător, îmi vine absolut impecabil pe partea de pantaloni și o să vă arăt imediat cum arată și jacheta. Voiam doar să vă arăt o ținută completă. Am găsit și un port documente. Cred că încape și un laptop aici, dacă îl adaptăm la zilele noastre, că asta e cumva din anii 90. Și o geantă tot, 90s. E o ținută care m-a făcut să-mi aduc aminte de Jennifer Aniston în rolul ei Rachel din Friends. Pentru că ea era așa foarte, foarte fashion când a început să lucreze în zona de fashion. Uite, o ținută foarte fashion, 90s, ca inspirație și adaptată la situația de astăzi. Hashtag mommy business, hashtag business casual. Vă prezint și costumul. Este dintr-o lână foarte interesantă, un tweed british. Și acum stau și mă gândesc cum o să mă opresc să nu plec cu ele toate acasă și să vă las și vouă ceva, să vă bucurați și voi de noua marfă din magazin. E, și ceva simplu de desubt. Situație de faux bob, pentru că așa m-am gândit eu că ar arăta mai bine această ținută, cu o helancă gri, roșu, și dacă vă uitați de desubt, este rochea pe care am purtat-o mai devreme, purtată ca fustă. În momentul în care porți monotonie de gri și negru, este foarte interesant să adaugi un strop de culoare puternică. Și aici avem roșul. Și asta este un pardesiu absolut superb. Și aș vrea să adăugăm la această ținută un strop de magie. Avem aici niște cavaleri teutoni, probabil. Și uite, așa transformi o ținută absolut banală, de zi cu zi, într-o situație care te poate duce pe primele pagini la Fashion Week în reviste. Aici avem o ținută foarte bling-bling, ceva care nu mă reprezintă pe mine ca stil vestimentar, dar am vrut să vă arăt cum am găsit eu să port două piese din second hand, da? Care sunt ambele de brand. Avem aici Versace pentru H&M, o colecție capsulă de acum câțiva ani, și un top Dior. Nu știu cum l-am nimerit, dar pur și simplu, în condițiile în care vreți să purtați lucruri mai sclipiritoare, în momentul în care sunteți o persoană mai exuberantă și vă place să puneți bling-bling-uri pe voi, efectiv, și vă reprezintă, încercați să nu exagerați și să păstrați o linie și un contrast între negru și auriu, de exemplu, adică să nu exagerați foarte mult. De asemenea, acum e un foarte mare trend cu tot ce înseamnă colanți purtați în timpul zilei. Încercați totuși, când vine vorba de ceva de genul acesta, să alegeți ținuta asta pentru o ținută de cocktail de seară. O situație de Peggy Bundy. Aceeași ținută, doar că am încercat să o transform, de exemplu, într-o ținută de discotecă. Să nu vă fie frică să exagerați câteodată, atâta timp cât există totuși o linie cromatică care se respectă. De exemplu, aici acest verde se completează cumva cu auriul, pentru că sunt mai multe nuanțe, cachi, maro, auriu, sau una așa mai lejeră. Foarte rar, foarte rar, Gabriela Trasso se îmbracă și în blugi și arată și o fată adecvată vârstei și societății în care locuiește. Avem aici o ținută de zi,
creată dintr-o geacă de la Mango, găsită la second hand, un top Dior și blugi only. Desigur, blugii puteți să-i purtați și cu talie înaltă, în ideea de mom jeans. Doamnelor și domnilor, transmitem în direct de la sectorul articole femei Humana Bucurobor. Avem aici o ținută buline cu buline. Și cumva poate fi transformată într-o ținută de anii 60, dar am nevoie de accesorii, de altă coafură și de alt machiaj. Cam atât. Dacă vrei să fii mireasă la Burning Man sau la Coachella, aceasta este soluția. Desigur, ar fi o ținută foarte bună și de plajă dacă nu aș avea cizme în picioare. Mie îmi place foarte mult această curea cu scoici care mă duce cu gândul la Bali. Aceasta a fost Sweet Paprika, în transmisiune directă de la Humana People to People. Chiar în acest moment încă se aranjează colecția nouă în magazin. Aveți aici două stendere cu selecția pe care am făcut-o eu astăzi. Are piese absolut necesare în garderoba oricărei femei. Avem ținute de zi, ținute de seară, ținute de festival, de birou. Am încercat să vă arăt cam tot ce ar trebui să aveți voi esențial în garderoba voastră. Sper că v-a fost de folos lecția de astăzi pentru smart shopping. Vă pup!